Toți Sfinții, pomenindu iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Sfinții Domnului să ne rugăm. Ca iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, Cel ce l-a primit pe El în Sfântul cel mai presus de ceruri și duhovnicescul Său jertfelnic, pentru miros de bună mireasmă duhovnicească să ne trimită nouă Dumnezeiescul Său har și darul preasfântului Duh să ne rugăm. Primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat, de la Domnul să cerem. Credincios, călăuzitor, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, de la Domnul să cerem. Sufletelor noastre și pace lumii, de la Domnul să cerem. Vieții noastre în pace și după căință o săvârșit, de la Domnul să cerem. Sfârșit creșterii vieții noastre, fără durere, nefruntate, în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos să cerem. Credinței și părtășia Sfântului Duh șerând pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Καταξίως ημάς, δέσποτα με τα παρησίας ακατακρίτως, τολμάν επικαλείστε των επουράνιων Θεών, Πατέρα και λέγει.